четко и ясно. Не Что, пускать почему вы лишних. встречаетесь? Это пресса. Вы что? Ну и что пресс? Что вы встречаетесь? Никого не пускать. Я сказал, нас... Судебный исполнитель занимается своими делами. Это частная территория, там нельзя снимать. Вот и всё. După cum vedem, lucrările continuă. Păi și nu au încălcat legea în casă dată. Bineînțeles că au încălcat. Noi procesul verbal l-am făcut că a fost înmânat, respectiv că nu au stopat lucrările, am fost mai târziu și astăzi am venit de acum cu poliția pentru ca să, în dependență de executare sau neexecutare, să luăm decizia corespunzătoare. În conformitate cu încheierea instanței de judecată, s-a dispus ca să fie suspendată executarea certificatului de urbanism pentru proiectare și se interzice efectuarea oricărei lucrări de construcții pe lotul teren cu numărul cadastral 0100101861 din Stradila Arborilor, Chișinău, până la examinarea cauzei în fond. Adică în cazul dat se stopează lucrările care sunt în spatele meu, care sunt menționate expres în încheiere respectivă și după decizia instanței, în dependență de decizia respectivă, va fi sau permisă construcția în continuare sau stopată și demolată, dacă ar fi cazul. Dar vedem că amenajarea continuă. Amenajarea continuă și ea continuă din motiv că asupra terenului adjacent acestui imobil nu sunt prescrise careva interdicții ca eu să le pot impune. Acum aștept un inginer cadastral care să spună cu certitudine hotarele respective a terenului cadastral care este menționat în încheiere instanță și în dependență dacă ele corespund într-adevăr cu ceea ce mi se indică de către instanță, aceea va fi executată. Din explicațiile verbale a respectivilor specialiști care efectuează lucrările, ele sunt, teritoriul respectiv aparține primăriei, este teren public și ei au conform contractul, așa explică dumnealor, că trebuie să facă, au obligația să amenajeze terenul aferent ca să nu rămână gropile respective. Dar atâta timp cât presupunem că aici nu o să fie benzinărie, la ce bun să amenajeze terenul aferent? Nu, va fi pentru binele trecătorilor care să meargă prin apropierea respectivă.